Acum la Windows 11 Microsoft te pune să te loghezi cu un cont. Nu poți să treci de treaba asta, trebuie neapărat să legi la internet și să te loghezi, dar o să-ți arăt cum treci peste pasul ăsta. Dăm sign in aici, așteptăm puțin și acum ne pune să ne logăm în contul de Microsoft. O să scriem no aren't thanks.com, da? O să-i dăm next. Și acum punem o parolă, orice parolă vreți voi o puneți aici, dați sign in, o să dea o eroare, dăm next și după aceea o să ne punem un nume, pun și eu aici la repezeală un nume, dăm next, parolă nu ne alegem pentru că ăsta e un cont local, dăm next și cam asta este. Acum fiecare își bifează preferințele aici cum dorește.